26 august 2025. Suntem la refugiu Fereastra Mică a Sâmbetei. Plecăm spre Gărășescu Mic, Gărășescu Mare, Gălbenele, Hârtopul Ursului, Viștea și după aceea coborăm. Probabil următoarea oprire pentru diseară, Fereastra Smeilor. Vedem cât e îngăduit și cum e. Cu pace să fie călătorie. În ziua de astăzi înaintăm pe creasta Făgărașului, de la est la vest. Slavă ție, Doamne Dumnezeu nostru, slavă ție pentru toate. Începem ziua cu urcare. Gărășescu Mic. E bine. Slavă ție, Doamne. Am urcat ceva. Fereastra Mică. O frumusețe. Slavă ție, Doamne, pentru tot. Se vede și mănăstirea de la Sâmbăta. Slavă ție, Doamne. Și mai avem. Am să răzbit și Gărășescu Mic. Mai avem și pe Gărășescu Mare, încă una și încă una și încă una. Dar să ne bucurăm. Să ne bucurăm de priveliștea asta. Minunat. În soarele dimineții, Viștea Boroveanu, roșu, galbenă, scărișoară. Și muchea asta lungă. Mariță. O frumusețe. Slavă ție. Am ajuns și la Fereastra Răcorele. Gărășescu Mic în spate. Trecem și de Gărășescu Mare înainte. Lacul estic din Valea Rea al Gălășescu. Gălbenele și Hârtopul Ursului. Și Viștea.
al Gălășescului. Frumos. Ocolim vârful Gălbenele. Urcăm acolo așa. Urmează Hârtopul Ursului și întâlnim și turma de oi, care nu prea-mi place, că are și câini. Gălbenele. Spatele chiar viște. Peretele Hârtopul Ursului. De pe Hârtopul Ursului, care e aici undeva. Da, și acum spectaculos. Hai George, hai George. Zona cea mai înaltă. Ia uite ce frumos e în față, ia uite. Carpații meridionali. Și ai țării. Viștea Moldoveană. Lacul vestic din Valea Rea al Moldoveanului. Spate, ce frumos picuiată, scărișoara și căldarea superioară a Văirele. Ne apropiem de refugiu Portița Viștei. Suntem bine. Cu toate că avem aici de urcat 220 de metri și de coborât la fel până în Ceaorzănele, până la Viștea, cu bucurie, cu nădejde. Portița Viștei, refăcut. Miroasa proaspăt, a lemn, a brad. Numai nu înțeleg ce-i cu asta. Nu suntem în Nepal. Îmi place să cred că totuși noi românii nu ne-am pierdut credința. De ce a fost nevoie de asta? O icoană nu merge? Lacul vestic din Valea Rea al Moldoveanului. Sau Iezerul Triunghiular. Și urcarea la Viște. Diferență 220 de metri. Valea Viște. Victoria jos. În spate Ucișoara.
Mai avem puțin până la viște. Atins. Am ajuns cu bine. De pe acolo venim. De pe acolo venim. Am trecut de viștea, de și-a orzănele. Trapezul rămas în spate. Și frumoasa vale, orzănele, care dă în Buda. Ucea mare în față. Mare. De aici am urcat la Moldoveanu în ianuarie. Nu se pune asta. Până pe Moldoveanu. Peretele Ucei, Ucea Mare și culmea Gârdomanului. Cât e de lungă? Asta cred că e cea mai lungă dinspre nord. Vârful Corabia. Suntem în șaua Corabiei. Și coborâm puțin și după aceea avem urcarea aceea la podul Giurgiului. Pe lângă vârful podul Giurgiului. Ascuțit aici Tărâța în spate, Podragu. Și după aceea Mirci. Știta urcare. Jos nu știu dacă se vede orașul Victoria, în dreapta Munchia Gârdomanului, Munchia Tărâța în stânga. Și aici vârful Corabiei. Gata și cu urcarea spre podul Giurgiului, maestos. Slavă ție, Doamne Dumnezeu nostru, pentru toate. Încă o vedere spre Moldoveanu de sub vârful Tărâța. Și ce spectaculoasă e partea asta Corabiei. Și pe partea cealaltă un vârf banal. Și cele două traperse. Corabia cu Mucheasa lungă și în spate Viștea Moldoveanu. Peretele Tărâței în dreapta, jos lacurile Podragu, acolo Munchia Tărâța, Munchia Podragu. A apărut și cabana. Rămâne în spate, impunător, Tărâța. Lacul podul Giurgiului, în toată frumusețea lui și străjuit de mirci și arpașul mare, ca doi străjeri.
și era un mic streț. Trecem și de Arpașul Mare, coborâm. Mai avem vreo 2 urcări, dintre care Piciorul Caprei e puțin mai, vedem, îngăduință. Ultimă imagine spre lacul Podul Giurgiului, Podragu. Trapezul Viște Moldoveanu, Mirci. Bodan Sfate, Mușeteica. Los lacul Buda. Sfintecătura Budeș, Arpașul Mic. 34. 34. Ne apropiem de pasajul la Trei Pași de Moarte. În spate Lespezi, Colțul Călțânului, șaua dintre Strungi și Negoiu. Capra și Vânătarea Robuteanu. La Trei Pași de Moarte. De pentru viață. Am trecut și de pasaj. Jos refugiu, fereastra Zmeilor, Transfăgărășanu. Și ajungem și chiar la fereastra Zmeilor. Coborâm în căldarea la fundul Caprei și după aceea urcarea pe Piciorul Caprei. Mai avem puțin. Ne urca pe Piciorul Caprei și coborâm la lac. Apune și soarele peste Făgăraș. Am scăpat și de Piciorul Caprei. Lespezi și Colțul Călțânului. În spate Cozia și Puiul Aventurariță. Civilizație, Transfăgărășanu. Cabana de la Cota 2000, Salvamunde. Deci, am ajuns cu bine,
O zi lunguț de la refugiu Fereastra Mică a Sâmbetei. Slavă ție, Doamne! Campăm și mâine vedem. Să continuăm. Mulțumim, Doamne, pentru tot și pentru toate.